Bună la toți și sunteți pe canalul deja Cătălin Vlogs. Mi-a schimbat numele, da? Și aș dori astăzi să vă arăt niște jocuri preferate, primele trei jocuri preferate ale mele și restul deja să vă arăt care mele de fel nu-mi plac. Hai să încep eu cu prima joacă. Prima joacă se numește, nu știu cum se numește, este o denumire mare, o denumire mai mare. Și o să vă scriu în descriere această joacă. Deja am trecut două floricele, dar eu vă spun, joaca asta este și imposibilă. Este foarte imposibil, nu știu cum alți jucători pot să treacă așa joacă de interesantă, dar și imposibilă. Și așa, haideți să începem cu primul level, să vă arăt numai cum se joacă în această joacă. Aici cu un cerculeț mic trebuie să plecați până la finish. Acesta de primul numai level. Și puteți să cadeți jos. Am trecut de finish. Nu-i nimic. Joaca este interesantă, eu vă recomand. Hai să începem la a doua joacă a mea preferată. A doua joacă a mea preferată este Toilet Times. Tot o să scriu în descriere ca să o știți. Începem cu start. Este o joacă care, nu știu, te învață să nu ești așa. Aici am trecut și că vedeți un băiețel la viceu, se joacă în această joacă. Acum și continuăm să vă spun despre ea. Joaca este foarte interesantă, nu este grea, nu este așa de, nu știu cum să vă spun, așa de imposibilă pentru chiar și oameni mai nu așa de interesați de joc, așa. Noi acum am pus fetele la fete și băieți la băieți, la toalet. Haideți că știți să găsim temperatura. Am găsit temperatura. Să mergem mai departe cu a treia joacă. A treia joacă a mea preferată este Piano Tiles. Tot să scriu în descriere. Și astăzi vreau să vă arăt niște, nu știu, nu pot să întorci, că nu pot să-mi start, dar n-am să pot, pentru că acum și mișc la camera, așa, prea mult soare, nu, n-am să pot să joc, haideți să începem puțin. Oi, mă scuzați, eu acum am vrut să mă uit în camera aceasta. Haideți să trecem la cele mai neplăcute jocuri ale mele de pe telefonul meu. Haideți! O joacă care mie nu prea îmi place este Hill Climb Racing. Tot să scriu în descriere. Așa, hai să vorbim. Eu toate jocurile care să le vă arăt să vă scriu în descriere. Bine? Haideți! Această joacă arată că trebuie să jucăm cu o mașină pe un drum, să ne alegem și să mergem, da? Spunem că așa. Mie joaca asta de fel nu-mi place, nu știu de ce, dar nu-mi place și nu știu. Sunt oameni care plac joaca aceasta și nu știu, la alții nu. Continuăm cu a cincea, care mie nu-mi place. O joacă care mie tot nu-mi place este Minecraft Pocket Edition. De ce nu-mi place? Deoarece grafica este rea, tot este rău. A ieșit acum nouă pe Android, am făcut un video, țin minte, am făcut un video, unde pe Android a ieșit versiunea nouă, 0.14.0, dar acum pe iPhone încă mai este 0.13.1. Eu cred că producătorii iPhone-ului să adaugă și ei pe iPhone, pe iPhone 0.14.0 Minecraft Pocket Edition. Înseamnă că ea va fi una din cele mai bune jocuri ale mele. Cred că toți știu ce e asta de joacă, nu trebuie să explic, trecem la următoarea. Sunt unii care cunosc această joacă, care s-au jucat când erau mai mici în telefonul lui mama, tata și alții. Se numește Zombie Tsunami. Da, este o joacă nepreferată a mea, nu știu de ce, mie nu-mi place. Așa.
Da, joaca este foarte interesantă. O, давай, sari. Joaca, nu știu ce. Eu nu înțeleg de fel ce e interesant în joacă. Nu știu ce e interesant la joaca asta. De fel, nu știu. Joaca, ca și cum este zombie apocalipsis, putem să spunem, da? Sau cum, da, zombie apocalipsis mai mult. Seamănă, dar nu zombie tsunami. Și ce-o nimerit? Wow, da. Asta este un gigant. Haideți să trecem la următoarea joacă. Plecăm. Cine cunoaște joaca, să scrie în comentarii. Joaca se numește Vector și în ea, nu știu ce interesant, trebuie să fugi de un, nu știu cum să vă spun, de un om. Da, așa ca și cum să vă spun, fugi de un om. Tot n-am ce interesant, n-am ce spune, pentru că joaca este ușoară. Hai să plecăm la următoarea, care... Eu cum mă uit dacă mai am multe jocuri care să vă arăt. Haideți. Mai multe jocuri cam nu mai am. Haideți să terminăm acest vlog. Abonați la canal, puneți like-uri și nu uitați să scrieți comentarii dacă v-a plăcut acest video. Și să nu uitați, toate jocurile care m-am spus vor fi în descriere. La revedere! La toți, pa!